Bine ați venit la House of Innovation! Aici demontăm mituri, punem inovația sub lupă și discutăm despre impactul real al schimbării în organizații. Într-o lume de business unde inovarea e un cuvânt la modă, dar adesea lipsit de substanță, prin House of Innovation aducem claritate, exemple concrete și voci care fac diferența. Eu sunt Alexandra Popescu-Zorica, gazda voastră. Invitata mea de astăzi este Andreea Boloi, Learning Consulting Director la UiPath și mă bucur tare mult că ne-am găsit timp să ne întâlnim și să povestim, mai ales că între noi se află o distanță de câteva sute de kilometri care pot îngreuna întâlnirea. Însă, iată că acești kilometri nu au oprit-o pe Andreea din a-mi face un cadou așa de frumos la începutul primăverii și să-mi fie invitată la House of Innovation. Andreea, bine ai venit! Bine te-am găsit și mulțumesc pentru invitație! Andreea, ne-am propus să povestim despre educație, despre AI și, bineînțeles, inovație și promit ascultătorilor noștri că de data aceasta eu o să tac mai mult și o voi lăsa pe Andreea să împărtășească din bogata ei experiență. Și pentru că am menționat bogata ta experiență, vreau să te prezint în câteva cuvinte ascultătorilor noștri, după care o să îți adresez și prima întrebare și o să te las să ne împărtășești din experiența ta. Andreea are o experiență de peste 20 de ani în cybersecurity și automatizare și ajută organizațiile să-și dezvolte competențele digitale. În rolul ei actual de Learning Consulting Director la UiPath, coordonează inițiative care vor să sprijine adoptarea AI și automatizarea în companii din întreaga lume. E pasionată de leadership, digitalizare și crede că progresul real apare atunci când companiile integrează în mod consecvent programe de educație și transformare digitală în strategia lor. De-a lungul carierei a contribuit la schimbarea modului în care utilizatorii înțeleg securitatea în era Internet of Things, a participat la extinderea UiPath Academy într-o platformă de referință pentru a învăța automatizare, cu milioane de utilizatori în întreaga lume și a lansat programul de certificare UiPath. Toate acestea pentru a sprijini oamenii, profesioniștii și companiile în procesul de învățare, digitalizare și inovare. Andreea, mă simt inspirată de toate lucrurile pe care le faci și pentru că îmi doresc să împărtășești cât mai mult din experiența ta, mă opresc aici cu monologul meu și îți pasez prima întrebare, o întrebare umbrelă care să ne introducă în primul din cele 3 subiecte ale discuției noastre și anume învățarea. Spune-mi, te rog, cum vezi evoluția procesului de învățare la adulți în ultimii ani și ce rol joacă tehnologia în această schimbare? În primul rând, mulțumesc pentru introducere. Te ascultam și eu cu mare interes. În primul rând, cred că ultimii ani au venit la pachet cu foarte multă conștientizare că învățarea nu este la fel pentru toți. Avem feluri diferite de a învăța, moduri diferite de a aplica ceea ce învățăm și asta a făcut ca oferta să se adapteze. Este evident că am trecut de la training-urile acelea formale în clasă. De exemplu, atunci când lucram la Bulgard, aveam un trainer efectiv pentru echipa de suport care ne ajuta să integrăm tehnologiile și, inovațiile Microsoft în ceea ce făceam. Și acum am trecut la platforme digitale, la microlearning, la AI și o să explic un pic despre fiecare. Dar câteva direcții care au schimbat felul în care învățăm sunt: în primul rând, MOOC, Massive Open Online Courses, da? Deci faptul că avem accesibilitate globală la cursuri care înainte erau pentru o categorie specială de oameni, platforme pe care le știm cu toții acum, Coursera, Udemy, inclusiv UiPath Academy este o platformă care a pornit de la o direcție să zic, mai restrânsă, da, pentru parteneri sau pentru customers și s-a transformat într-o platformă globală în care oricine, și, by the way, UiPath Academy este o platformă gratuită, deci este all free, oricine poate să intre acolo și să învețe, accesul este imediat, este gratuit și poți să faci asta indiferent dacă tu în companie folosești sau nu tool-urile, doar pentru a-ți deschide orizontul. Ok, deci stai un pic, eu nu sunt o persoană foarte tehnică. Da. Aș putea să intru în UiPath Academy și nu mi-aș prinde urechile pe acolo. Aș găsi ceva să învăț și pentru non-technical. În mod cert și o să vorbim despre asta, pentru că noi avem cursuri care se adresează tuturor oamenilor, non-tehnic, tehnic, nivel, nu știu, de explorare versus un nivel avansat, certificări, da, o plajă foarte largă Dar, da, poți să intri chiar acum să-ți faci cont și ai acces gratuit la toate cursurile noastre.
Odată cu globalizarea învățării, ce s-a observat este că utilizatorii au din ce în ce mai multă nevoie să învețe customizat. Deci asta este iarăși un trend pe care îl vedem, să trecem de la trainingul acela, nu știu, specific de produs, la un training de rol. Da, eu vreau să învăț pentru rolul meu, vreau să învăț pentru următorul meu skill, vreau să învăț specific pentru următorul meu proiect. Nu mai vreau să învăț să stau 20 de ore într-un loc din care să-mi iau la final poate 2 ore care îmi servesc mie în imediată apropiere. Iar pe partea de tehnologie, că de fapt întrebarea asta era, este că observăm un shift dinspre cursuri și traininguri care se făceau pe anumite produse, metodologii, la LMS-uri, da? Deci Learning Management Systems, locuri în care vii și aduci împreună o ofertă din ce în ce mai mare de cursuri, de programe, de învățare și dinspre LMS acum înspre Learning Experience Platform, LXP. Da? Deci vorbim despre SaaS-uri în cloud care îți oferă o gamă foarte largă de servicii care integrează gamification, mai nou integrează obviously și AI, integrează microlearning, vorbim și de nano-learning, just-in-time learning, deci toate aceste moduri noi de a învăța, nu toate generate de tehnologie. Uite, eu aici aș zice că cel puțin partea de micro și la nano-learning este cauzată și de social media effect și faptul că avem un attention span cât mai mic, dar absolut toate venind să sprijine noua psihologie umană, care înseamnă că vreau să fiu ajutat să învăț imediat, acum, cât mai rapid sau pentru ceva anume. Și cât mai personalizat, da, pe nevoia mea. Da. Dar mai avem și face-to-face learning? Absolut, avem face-to-face learning. Și nu cred că o să dispară niciodată nevoia de face-to-face learning. Să știi, și nici măcar de face-to-face interaction, de aia suntem aici împreună, față în față. Deci, da, nu excludem face-to-face learning, dar cred că dăm din ce în ce mai multă autonomie oamenilor în a-și alege și nu le mai dictăm noi ceea ce trebuie să învețe prin intermediul companiei sau al platformelor. Da. E până la urmă că spuneai de acest nano-learning și eu îți povesteam mai devreme că am un băiat, un adolescent, care învață foarte mult din social media, învață foarte mult din aceste mici materiale video de 1 minut, 2 minute, dar ele se adună acolo și îi creează o bogată cultură în diferite teme. Nu mai stă cu cartea în mână, nu se mai uită la un video de 30 de minute, e totul foarte, foarte rapid. Și până la urmă, pentru ei trebuie să dezvoltăm acest learning, pentru că ei sunt generația care vine și care va trebui să învețe și să adopte informații, cunoștințe și să le utilizeze. Da, și legat de asta, încă un trend care se observă și ceva ce facem și noi în UiPath Academy și probabil mulți alți provider, ca să zic așa, de training, de cursuri, este mutarea asta în cloud, de exemplu, într-un spațiu în care ai și tool-urile și la dispoziție, da? Deci learning-ul se întâmplă acolo unde folosești, poți să întrebi în timp real, dacă ai nevoie de ajutor în momentul acela, da? Și poți să te ghidezi, să pleci dintr-un loc și să te ghidezi cu ajutorul learning-ului, al practicii, virtual reality, poate un lab, avem UiPath Labs, mă rog, toate lucrurile astea te fac să poți să ai un proces accelerat de învățare, astfel încât poate pleci de la o idee sau ceva ce ți-ai dorit să faci și să poți să o reușești să o faci poate până la finalul zilei, ceva ce altădată ar fi fost probabil imposibil, ar fi trebuit ore întregi ca să ajungi acolo. Vedem, auzim, acum depinde de la organizație la alta, dar e clar că ne ducem către un mediu tot mai automatizat. Da. Și mă întreb, pentru oameni, poate să fie copleșitor, trebuie să dezvolți abilități noi ca să poți să operezi în acest mediu automatizat. Nu înseamnă că automatizarea ne înlocuiește pe noi, dar înlocuiește poate ce făceam în trecut, ca activități, ca procese de lucru. Care sunt abilitățile pe care angajații ar trebui să le dezvolte pentru a rămâne relevanți într-un mediu care devine din ce în ce mai automatizat? Păi, în primul rând, învățarea. Încep cu asta, deși
Aș fi vrut poate să zic alte lucruri, dar cred că atât astăzi în era AI, deși era AI, honestly, a început acum foarte mulți ani. Doar că acum, de mult, da. Exact, da. Acum este un hype, iarăși cu Gen AI, dar în mod cert învățarea. Uite, noi aveam un tagline la un moment dat în UiPath, îi ziceam robot for every person, era robot for every person, acum aș zice că suntem în spațiu de agentic automation, deci poate agent and a robot for every person. Ideea în felul următor că lucrurile astea nu vor dispărea, ele sunt din ce în ce mai prezente și atunci învățarea, faptul de a fi în continuu la curent cu ceea ce se întâmplă, de a învăța despre lucrurile astea, de a te adapta la felul în care se schimbă piața, cred că este foarte important. Și când spun învățare, mă refer aici și la faptul de a învăța care e contextul în care te afli, cât și de la a învăța practic pentru jobul tău ce înseamnă noua tehnologie, ce înseamnă noul trend, cum te poate afecta pe tine. Și cred că e foarte important să fii la curent cu lucrurile astea. Acum, desigur că, și mă întrebai mai devreme, mai rămâne și trainingul față în față. Da, eu spun că în continuare, pe lângă partea asta de învățare, care ține foarte mult și de tine, ține și de cum folosești învățarea în discuțiile cu ceilalți, în proiectele pe care le faci la muncă. Trebuie în continuare să-ți dezvolți skill-uri de inteligență emoțională, colaborare, facilitarea, care mie mi se pare că acum este un skill atât de bun, pentru că și aici chiar mă gândeam înainte să vin la podcast să-ți spun de ce simt asta. Uite, nu știu dacă știi, dar UiPath era considerat un angajator care aduce împreună, 1% top, la un moment dat se spunea asta despre top români, evident, fiind și un angajator care are o ofertă foarte bună și o companie românească, un unicorn, și atunci când pui niște oameni atât de smart, atât de inteligenți și atât de dornici să facă lucruri împreună într-o cameră, să găsească niște soluții, ai nevoie și de lucrurile astea. Da? Pentru că este foarte greu, ai nevoie de multă facilitare, ai nevoie să fail fast, ai nevoie să fii ghidat în procesul ăsta. Deci devine esențiale nu doar adică nu în orice companie, inclusiv în companiile care au oameni top și care cred că, da, ei știu, au acolo inovatori de top, dar dacă acești inovatori nu au aceste skill-uri soft și facilitarea asta nu se întâmplă, foarte ușor poți să ajungi la conflicte sau la faptul de a nu integra sau a nu reuși să soluționezi problema de la care ai plecat. Să colaborezi. Să colaborezi, exact. Da. Dacă îmi permiți aici așa un scurt comentariu, sigur, apropo de facilitare, și când am intrat eu în zona aceasta de consultanță, cumva îmi imaginam consultanța mai old school, așa. Vine cineva foarte bun, foarte priceput și spune ce să faci și pe unde să o iei. Și am învățat de la colegii mei cu mult mai multă experiență că, de fapt, consultanța astăzi, sau cel puțin consultanța așa cum o facem noi, este despre a facilita. Nu mai este despre a spune, ci despre a facilita, pentru că în organizații sunt oameni foarte smart, care au doar nevoie de cineva care să le creeze cadrul în care ei să poată să colaboreze, să-și dezvolte o dinamică de echipă sănătoasă, să poată să ducă orice proiect și orice schimbare într-un mod colaborativ pe termen lung. Nu este despre mine care vin și spun și plec, e despre cum te ajut pe tine să rezolvi probleme într-un mod structurat și să creezi și să inovezi. Deci este despre a facilita un cadru și nu atât de mult despre a ști și a avea răspunsuri. Da. Și a fost, apropo de schimbări și modul în care te uiți la lucru și la rolul tău, și pentru mine a fost o schimbare de abordare pe care trebuie să o integrez. Da. Cum facilitezi? Și mă bucur că ai spus lucrul acesta, pentru că, într-adevăr, în organizații sunt mulți oameni foarte smart. E despre a-i ajuta să-și pună mințile la contribuție, să colaboreze și să facă lucruri faine. Da, simt asta și simt că e mai benefic să co-creăm lucruri împreună decât să dăm o direcție, să venim deja cu direcția dată, mai ales că, și poate o să mai vorbim despre asta, în capul meu e tot timpul faptul că nu mai poți să-ți mai faci o strategie de business pe 5 ani. Poți să-ți faci o misiune, poți să-ți faci o viziune, obviously,
dar nu poți să-ți mai faci o strategie pentru că lucrurile se schimbă atât de repede încât chiar și această direcție pe care poate cu foarte multă muncă și foarte multe date ai setat-o, se poate schimba. Și atunci să co-creezi nu doar că ajută ca toți oamenii să fie implicați în ceea ce se întâmplă, dar ajută ca ei să și asume responsabilitatea și să puteți să schimbați direcția împreună atunci când e nevoie. Să nu fie doar niște executanți ai unei direcții date de cineva și atunci când se schimbă lucrurile să privească, poate, nu știu, cu frustrare, supărare sau cu teamă că nu știu ce să facă mai departe. Deci autonomia asta sau despre care vorbim este foarte importantă să fie integrată la nivelul tuturor oamenilor din companie. Și ca să închei partea asta de ce skill-uri, și pentru că suntem la un podcast despre inovație, aș zice că aceste două skill-uri, creativitatea și inovația, sunt celelalte pe care nu le-am spus și care sunt la fel de importante pentru ca oamenii să rămână relevanți într-un mediu tot mai automatizat. Și amândouă mi se pare că vin ca să completeze ce am zis mai sus. Deci nu cred că poți avea inovație sau creativitate fără să ai învățare. Nu cred că există așa ceva și de asemenea nu cred că o poți avea fără să ai partea asta de contact cu ceilalți oameni, să faci, nu știu, schimb de idei, să te contrazici sau să colaborezi. Și aici am o poveste pe care încerc să o fac scurtă. Este legată de Bulgard, compania unde lucram în cybersecurity, unde am trecut prin mai multe faze ale companiei. Ea pornind ca un startup, am avut o perioadă de expansiune, după care o perioadă în care ne îndreptam către un proces de vânzare. Investitorii doreau ca ea să fie achiziționată și au adus un CEO care a făcut foarte mult cost-cutting, cost optimization în ideea de a o pregăti și a o face profitabilă. Au fost niște inițiative foarte bune, dar în acest proces de tăiere a costurilor s-au fost tăiate și toate bugetele de training. Evident că nu puteam să facem training, noi ne pregăteam ne deveneam din ce în ce mai profitabil. Și ce s-a întâmplat este că nefiind cumpărată, compania a trebuit să fie dusă mai departe și acest dus mai departe a însemnat iarăși o schimbare de CEO care venea să reinvestească, să investească și să inoveze și să crească mai departe compania. Primul hackathon pe care l-am făcut sub acest nou CEO și sub această nouă conducere a fost un proces dureros de observare. Deci pentru că trainingurile nu mai erau, pentru că oamenii învățau poate, nu știu, numai pentru maintenance sau numai pentru lucruri basic, să trecem prin hackathonul ăla a fost un proces greu, oamenii și-au găsit cu greu spiritul creativ, le era greu poate să vorbească și am trecut prin mai multe, de asta pot să compar și să văd că am trecut prin mai multe de atunci și inclusiv au depus pentru brevete și au făcut inovare, deci se putea, doar că un proces de genul ăsta, despre care îi spune că ai ce atâta impact, 2 ani în care n-am făcut training, ce pot să ne facă, a fost resimțit foarte, foarte mult la nivel de companie, de inovare, de oameni, de capacitatea de a lucra împreună. A impactat absolut toate nivelele. Deci, când vorbim de inovare, vorbim în mod cert și de învățare și de menținerea nivelului ăstuia de învățare constant tot timpul în companie. De fapt, inovarea vine cu foarte multă învățare, pentru că nu e ca și cum poți să pui degetul pe proiectul câștigător. Și atunci inovare înseamnă să înveți din tot ceea ce faci, să te și pregătești pentru lucrurile pe care îți dorești să le creezi. Și din experiența mea, întotdeauna când vii de pe un teren de cost-cutting, cum povesteai tu, de pe un teren în care am vrut să eficientizăm sau vrem să eficientizăm foarte mult, inovarea este sabotată. Pentru că pe terenul acela oamenii nu vor să greșească, deci oamenii nu fac greșeli. Dacă nu fac greșeli, nu învață. Și suntem așa într-un mediu steril în care încercăm să fie totul cât mai bine și cât mai corect, dar de acolo nu iese nimic nou. Și e greu să construiești de pe un teren de genul acesta și eu am experimentat în viața mea profesională în care li se cerea să inovăm după ce, nu știu, 10% din companie a fost dat afară. Cu ce cost inovez? Pentru că eu o să vin și o să fac niște proiecte și mare parte dintre ele nu o să-ți aducă niciun beneficiu. Și atunci
poate părea așa un pic de sinucidere în materie de carieră să te apuci să inovezi când vezi în jurul tău că oamenii se fac eficientizări de costuri, care uneori înseamnă și ca unii colegi să plece. Da, cred că, sau ce aud de la tine este că e greu să inovezi când nu ai psychological safety, ceea ce numim noi. Deci că trebuie să existe și niște nevoi de bază acoperite. Da, cred că e o discuție mai amplă asta, dar clar, între aceste nevoi de bază există partea de siguranță, există partea de învățare, există partea de, și când vorbim de siguranță, exact cum ai zis și tu, nu este doar cea a jobului, dar este și cea a faptului că greșesc și nu mi se întâmplă nimic. Mm-hmm, da. Mm-hmm. Care sunt cele mai accesate cursuri din UiPath Academy? Uite, îmi fac cont, promit, îmi fac cont după episodul nostru de podcast, îmi fac cont și vreau să mă inspir. Ce aleg oamenii să studieze? Istoric, oamenii aleg să studieze cursurile de RPA pentru că UiPath a plecat ca o companie de Robotic Process Automation. Deci o să găsești acolo, din zona asta, RPA Developer Foundation, Solution Architect, sunt niște cursuri pentru niște roluri tehnice și, în mod cert, astea au fost, la un moment dat, cele mai studiate. De-a lungul timpului, atât platforma UiPath sau produsele, de fapt, UiPath, cât și cursurile s-au extins din ce în ce mai mult și putem să observăm acum din ce în ce mai mult interes pentru cursurile de introduction, inclusiv de introducere în ce înseamnă RPA, ce înseamnă automatizare, ce înseamnă GenAI inclusiv, și pentru cele de tipul Citizen Developer, care ajută userii de business, ca să zic așa, să automatizeze niște sarcini repetitive fără să aibă nevoie de cunoștințe de programare. Eu aș zice că dacă te uiți în Academy sau la Academy, sunt două direcții clare. Pe de o parte, e clar că există foarte mult interes pentru tehnologia UiPath. La toate nivelele vorbim acum mai nou de communications mining, task mining, oricum sunt foarte multe tool-uri în cadrul platformei UiPath pe care le poți folosi. Dar în același timp, Academia este un entry point pentru a înțelege ce înseamnă automatizare. Deci, cursuri cum ar fi Automation Explorer, care este un curs al nostru de vreo 10 ore, unde poți să înțelegi foarte bine dacă te interesează mai departe să aprofundezi subiectul sau nu. Cursuri de Citizen Developer, mai nou avem și Agentic Framework, pentru că asta este asta este Act 2 of UiPath, și anume agents și robots și humans working together. Deci suntem acolo, ținem pasul cu ceea ce se întâmplă în jurul nostru și Academia cred că este un foarte bun entry point ca să înțelegi și tu care este viitorul. Am vorbit despre inteligența artificială și îți povesteam că încerc și eu să-mi creez niște asistenți care să mă ajute în procesul de învățare și să-mi simplifice un pic căutarea, mai ales atunci când vine vorba de conținut relevant pentru mine. Și eu așa, dacă ar fi să spun din experiența de până acum, pentru mine inteligența artificială e un asistent. Îl pot numi un asistent pe procesul acesta de învățare și cred că mă ajută să-mi eficientizez foarte mult. Care e experiența ta sau ce îmi poți spune tu apropo de inteligența artificială, dacă ea poate personaliza, dacă poate eficientiza aceste experiențe de învățare pentru adulți și cum ar putea adulții să folosească, pe la urmă, AI ca să învețe mai mult, mai bine, mai aplicat? Cred că este un prim pas foarte important și necesar ca să poți să îți personalizezi și să-ți eficientizezi experiența de învățare. Dacă vorbim de viitorul imediat, e destul de clar că un AI tool integrat în procesele de învățare la nivelul unei companii, și aici încep cu compania și după aia vorbesc și despre persoane, în tot ce înseamnă zona de L&D, în surveys, în LMS, fie intern, fie unul cum ar fi Academy, orice proces de genul ăsta ar trebui să
fie cumva integrat și când vorbim de AI, nu vorbim doar de Gen AI, da? Vorbim de diverse machine learning, large language models, tot felul de tehnologii care pot să ajute să obții mai multă informație din datele pe care le ai la dispoziție. Există deja foarte multe informații la nivelul unei companii pe care genul ăsta de tehnologii o pot scoate, o pot parsa, o pot procesa și apoi să vină cu niște sugestii despre cum să faci învățarea mai personalizată și mai eficientă la nivelul userului. Și ce aș mai adăuga aici este că AI poate optimiza pentru companii și oferta pe care o au, costurile, felul în care investesc în fiecare an în training, dacă se uită peste ce s-a învățat anul trecut, ce se învață anul ăsta, de ce sunt oamenii mai interesați, către ce putem să ne îndreptăm. Dacă vorbim de viitorul un pic mai îndepărtat, dar nu foarte, ce mi se pare fascinant este că AI poate să devină acel partener de învățare și să folosească analiza sentimentelor, inflexiunilor vocii sau expresiilor faciale, ca să poată să înțeleagă mai bine care este starea ta emoțională, care e poate nivelul tău de stres și dacă și recomandările și interacțiunile să se facă în funcție de stare, în funcție de contextul companiei în care te afli. Adică putem să ajungem la niște lucruri foarte personalizate, da? Să știu, Andreea, că acum ești într-un proiect care necesită foarte multă învățare pe zona de collaboration și uite aici niște resurse sau din interacțiunile tale am observat. Evident, intrăm aici un pic și în zona de etică AI. Cât de mult ne dorim să fim observați, urmăriți și dacă ne dorim lucrul ăsta și cred că lucrurile cumva se vor rezolva de la sine pe măsură ce folosim, dar în mod cert putem să ajungem foarte departe cu personalizarea și eficientizarea experienței de învățare cu ajutorul AI. Știi cum, ciocanul vede cuie peste tot. Eu îmi imaginam acum niște proiecte de inovație în departamentele de resurse umane. Nu, cred că ești foarte departe. Și da, cum ar putea, pe de o parte, să se folosească oamenii de HR de un proces de inovație, de design thinking, ca să colecteze, poate, nevoile angajaților, emoțiile lor, să empatizeze cu angajații și apoi să meargă într-o zonă de dezvoltare și de ideație folosind inteligența artificială și dezvoltând un proiect și dezvoltând un cadru în care know-how-ul lor, cu nevoile angajaților, cu inteligența artificială, cu resursele care sunt la dispoziție să creeze acest proces de învățare continuă, pentru că, pe la urmă, tu asta spune, că e o învățare continuă. Nu mai e că mă duc la un training la începutul anului și aplic și după aia mai fac un training anul următor. Trebuie să învățăm continuu. Da, pentru că lucrurile se schimbă continuu. Deci, suntem cumva forțați de împrejurări. Cred că e un lucru bun, că trebuie să învățăm continuu. În drumul spre tine, ascult Huberman podcast, Dr. Daniel Amen, care vorbește despre sănătatea creierului, vorbește despre faptul că doar dacă învățăm ne menținem creierul, da? Sănătos, trebuie tot timpul incidența Alzheimer a devenit foarte mare în ultimul timp. Deci, clar, e un lucru bun că învățăm. Așa că eu văd the silver lining în treaba asta, faptului că suntem cumva așa că forțați de împrejurări sau, mai împinși să învățăm decât eram înainte. Dar, da, din păcate asta creează și această senzație de FOMO, de că nu înveți, că nu ești acolo. Clar trebuie un echilibru. De asta, când vorbeam de personalizare și eficientizare, vorbeam de faptul ca AI-ul să vadă că ești într-un punct sau într-o situație sau într-un moment. Deci să-l folosim și for good, nu doar pentru a împinge oamenii în direcția aia în continuu cu ajutorul AI-ului. Bine, aici e un subiect lung, doar atât aș menționa apropo de învățare, pentru că eu sunt tocilarul casei, eu nu mă opresc din învățat.
Dar cumva am crescut sau m-am format într-un spirit al educației care spunea, ok, te duci la liceu, te duci la facultate și poate faci un masterat și cumva acolo se oprește învățarea formală. Ar fi trebuit să acumulezi suficiente informații cât să devii un bun profesionist și să mergi pe un career path și să ajungi director, CEO, whatever. Cam asta era visul promis prin anii 90. Și cumva cred că mulți oameni, mai ales cei care acum sunt la vârsta mea, somewhere 40s, simt că, băi, am învățat destul, adică când mă opresc din învățat. Și e o schimbare de mentalitate, poate și aici un clash de culturi, de generații în companii, în care unii zic, păi, am tot învățat cât o să mai învăț și pentru alții, pentru generația mai tânără, care este mai clar că învățarea asta nu o să se mai oprească probabil niciodată, pentru că acum evoluează lumea, tot trebuie să învățăm și să acumulăm. Deci nu e despre faptul că nu suntem suficienți sau not good enough, ci că asta e. Adică așa vom trăi și vom munci de acum înainte, învățând. Da, eu mă întorc aici la ce vorbeam noi mai devreme, apropo de să fim înconjurați de oameni mai tineri, mai bătrâni, de toate vârstele, de toate profesiile și aș zice același lucru și în companie, da? Vorbeam și de ce skill-uri ai nevoie. Nu sunt doar cele digitale, da? Nu doar aceste abilități. Vorbim și de celelalte skill-uri, soft skills. Și atunci, da, într-adevăr, e greu, e frustrant, poate, dar te poți folosi oamenii din jur, nu doar ei, ci și oamenii din jur să înveți. Poți să te inspiri de la ei, pot la rândul lor și ei să se inspire de la tine, deci cumva procesul ăsta poate deveni mai simplu, mai plăcut dacă o faci și să rămâi curios. Asta este curiozitatea, este numărul 1, nu știu, calitate pe care eu o apreciez foarte tare, să rămâi curios și să înveți de la cei din jur și că vorbeai de fiul tău, eu vorbesc de al meu, rămân curioasă la un băiețel de 3 ani care învață în felul lui și am conversații cu partenerul meu, care el, spre deosebire de mine, care sunt ca și tine, de geek of the house, el este mai degrabă în spațiul ăsta de învățare non-formală, rebelă, nu neapărat în școală, ci de la alții, din interacțiuni, din mediul online, din experiențe. Și atunci, dacă rămâi deschis, cred că poți să treci mai ușor prin procesul ăsta și să înțelegi că există multe feluri de a învăța și nu doar aia formală și poți să înveți călătorind. Mm-hmm. Deci curiozitatea nu omoară pisica, curiozitatea ne face mai nu, buni. S-ar putea să o streseze un pic, dar de omorând nu omoară. Ok. Spune-mi că am vorbit de inteligența artificială și că, da, e un asset până la urmă în orice echipă și organizație. Cum se întâmplă în echipa ta și inițiativele pe care tu le coordonezi în proiectele UiPath? Cât de prezentă este inteligența artificială și cât de ușor v-a fost până la urmă să îmbrățișați tehnologia? Inteligența artificială este prezentă peste tot în procesele noastre, pentru că noi în UiPath asta facem. Da? Deci vorbim despre automatizare, artificial intelligence, unul din topicurile frecvent întâlnite și de foarte mulți ani în UiPath este termenul de dog fooding, adică să facem ceea ce le recomandăm celorlalți. Deci, în mod cert, în UiPath avem centru de excelență care ne ajută să facem un audit al lucrurilor, al proceselor pe care le facem în fiecare echipă și de acolo să vină niște idei de automatizări pe care să le integrăm. M-am integrat, de exemplu, de la bun început în UiPath Academy, de la bun început, adică în ultimele versiuni ale UiPath Academy, odată ce a devenit GenAI un tool care poate fi folosit
din ce în ce mai bine personalizarea experienței de învățare cu acest tool de Gen AI. Vorbim despre integrarea, și spuneam mai devreme, integrarea în cloud a Academiei, astfel încât să poți să te poată ajuta în timp real atunci când întâmpini o problemă și să poată să-ți dea sfaturi, să te asiste. Vorbim despre transformarea într-un learning experience platform care să vină cu și mai multă eficientizare a planului de învățare, poate un pic de gamification în funcție de fiecare user. Deci, în mod cert, în tot ceea ce... Și mai sunt alte chestii pe care le facem, de la automatizări de, postări pe social media sau de la automatizări de popularea... avem diverse tool-uri, cu care lucrăm când facem project management și atunci automatizăm felul în care informația se transmite de aici în partea cealaltă, în alte tool-uri pe care o folosim. Adică, în mod cert, pentru noi, ăsta este primul lucru la care ne gândim și tot timpul, cred că uneori mai în serios, alteori în glumă spunem, ok, dar te-ai gândit cum să automatizezi asta? Adică noi așa plecăm la drum cu, ok, am făcut, da, și evident, foarte multă muncă și creativă, dar odată ce, vedem că un lucru se întâmplă repetitiv, evident, folosim, probabil ca multe alte companii, tot ce înseamnă AI assistance în meeting, AI. Adică, foarte mult din ceea ce facem, încercăm să gândim tot timpul cum poate fi făcut mai ușor, automatizat, unde nu e nevoie de human creativity sau... dar trebuie să menționez aici și cred că sunt mulți alții care spun același lucru, este nevoie de humans în continuare. Da? Acele notițe pe care le ia AI Assistant sunt foarte bune, dar tot trebuie revizuite. Acele, transferări de date sunt foarte fain făcute, dar tot trebuie puse într-un context, adică nu lăsăm lucrurile doar la nivelul ăsta, mergem mai departe și le facem și mai bine. Deci ați auzit direct de la Andreea, de oameni o să mai fie nevoie, deci nu vă mai speriați. Da. În momentul în care am început să adopt și să lucrez cu tot felul de instrumente ce au la bază inteligența artificială și spuneam că eu nu sunt un om foarte tehnic și nu m-a atras tehnologia niciodată până la AI, care m-a fascinat și m-a făcut curioasă într-un mod în care nimic altceva din zona asta de tehnologie, nici digitalizarea nu m-au captivat așa cum mă captivează AI. Dar oricum, experimentând, m-am dus cu gândul la perioada pandemiei și la companiile care nu erau suficient digitalizate și care au experimentat o perioadă de criză. Și m-am gândit că, din diferite motive au ezitat, au amânat, s-au gândit că mai salvează niște bani dacă nu investesc foarte mult în digitalizare și criza le-a luat prin surprindere. Și atunci când vine o criză, ești forțat să reacționezi. Dacă mai poți să reacționezi. Unele companii n-au mai putut să reacționeze. Poate au pierdut market share, au pierdut clienți, poate chiar și-au închis ușile definitiv. Și acolo a fost, până la urmă, o lipsă de reacție din partea acestor organizații cu privire la digitalizare. Asta era tema pe care o tot discutam. Digitalizare. Și n-am putut să nu mă gândesc cum inteligența artificială pare să fie o nouă oportunitate pentru companii să câștige teren, să recupereze poate ce au pierdut în perioada respectivă. Dar asta necesită intenție din partea companiilor. Și aș vrea să te întreb la nivel strategic pentru organizații, pentru lideri, cum pot liderii să creeze un mediu propice pentru adoptarea AI-ului, fără a genera rezistență în rândul angajaților și pentru a exista până la urmă și o înțelegere comună a acestei nevoi la nivelul grupului de leadership din compania respectivă. Păi, în primul rând, de exemplu, când aud întrebarea asta, mă gândesc că liderii înșiși trebuie să fie lifelong learners și să adopte tehnologia și să fie curioși în legătură cu asta. Deci, dacă intenția este să-i convingem pe lideri, am prea multă experiență ca să mai cred că o să reușim să transformăm strategia unei companii încercând să-i convingem mai întâi pe lideri și după care liderii să convingă restul lumii.
Deci eu m-aș uita foarte clar aici. Dacă leadership-ul companiei este unul care crede, care a fost tot timpul curios în legătură cu asta, care, da, apropo de companiile care poate au zis hai că nu e momentul sau mai așteptăm sau mă cer dacă ai genul ăsta de gândire acolo, ea poate să se repete și atunci care e garanția că... Da, deci mă cer trebuie să încerci, trebuie să fii curios în legătură cu asta și să-ți dorești, să înveți și să fii acolo unde este noul trend sau noua tehnologie. Acum, mai departe de atât, cred că ce este foarte important atât în procesele personale cât și în cele de business este DC-ul. Înainte de orice, și văd asta destul de des în comunicările pe care le fac companiile către oameni, atunci când îți lipsește DC-ul, este foarte greu să ai înțelegerea tuturor și ca oamenii să poată să-și integreze acest DC și pentru ei. Orice ar fi acel DC, că este simplificarea muncii, că este optimizarea de costuri, inclusiv vești mai proaste, să zicem, pot fi înțelese mult mai bine dacă explicăm de ce. De ce vrem să integrăm AI? Uite, are sens pentru că putem să inovăm în zona asta, are sens pentru că vom face procesele de învățare în companie mult mai eficiente. Adică tot timpul trebuie să pleci de la acest de ce. Și, evident, să abordezi temerile cu acest DC-ul companiei și apoi DC-ul oamenilor, în care poți să abordezi și temerile lor, evidențiind că, nu știu, AI este un instrument complementar oamenilor și nu unul care să îi înlocuiască sau care să le ia joburile sau măcar și dacă ai în plan, să zicem, o reconfigurare a unui departament, să poți să explici asta și să arăți o direcție. Pentru că am multă experiență în customer support și știu că un lucru explicat, oricât de dureros este mult mai bine primit decât atunci când este dat ca o veste sudden, da? Deci neașteptat așa dintr-o dată. Da? Cu cât ții clientul, angajatul, partenerul mai la curent și ai mai multă transparență, cu atât ți-e mai ușor să navighezi partea asta de business. Aș zice că alte două lucruri care sunt importante și despre care sunt convinsă că știi și tu sunt AI Champions și proiecte pilot. Ar mai fi, în mod cert, odată ce ai această bază, da, trebuie să te bazezi pe oameni, nu poți să faci, nu știu, o strategie doar cu câțiva lideri, îți trebuie până la tot ce înseamnă, toate echipele să aibă, până la ultima echipă să aibă oameni care sunt și ei promotori, sunt și ei susținători, folosesc și ei, oamenii învață foarte ușor de la cei de lângă ei și un exemplu, da, poate dacă ai o echipă în care sunt 30 aceleași roluri sau 20 și vezi câțiva care fac lucrurile mai bine, le fac mai eficient sau le fac diferit cu ajutorul, mult mai ușor înveți așa decât dintr-o prezentare, apropo de învățare continuă și de informal training, pe care îl faci și peer-to-peer, nu doar dacă vine un profesor sau un trainer ca să ți-l facă. Și proiectele pilot sunt foarte, foarte bune. Când vrei să faci inovare, trebuie neapărat să fail fast, să accepti că poți să greșești, să înveți din ce ai greșit imediat și să faci mai departe. Deci aș zice că astea sunt cumva lucrurile care mă gândesc. Eu sunt convins că mai sunt multe altele și aici probabil ar trebui să răspunzi și tu, dar astea îmi vin mie în minte acum. Ok. Eu am reținut așa de la tine și mi-a plăcut foarte mult. Odată zona asta de mindset, despre care vorbesc și eu frecvent. Apropo de inovație, inovarea, schimbarea se întâmplă acolo unde leadership-ul are mindset-ul pregătit pentru a inova. Deci, cumva, mindset-ul lor trebuie să fie continuu spre învățare, spre schimbare, spre transformare. Apoi să existe un DC foarte puternic și un DC comunicat oamenilor, ca atunci când înțelegi de ce facem un anumit lucru, nu înseamnă că transformarea este mai puțin dureroasă, dar este ceva la care îți iei un angajament, pentru că până la urmă ai înțeles de ce trebuie să faci lucrurile acestea.
Iarăși, pentru a implementa partea aceasta de AI sunt foarte importanți campionii, cei care sunt inovatorii, cum le exact, zicem, inovatorii, early adopters, cei care vor să încerce și sunt deschiși la încerca nou, să-i promovezi, să-i încurajezi și să remarci deschiderea lor. Până la urmă, ei sunt cei care vor contamina în mod pozitiv organizația și alți colegi. Și dacă vrem să vedem ceva practic din asta, să mergem cu niște piloți, cu niște inițiative mici, din care să învățăm și care, până la urmă, să și construiască încrederea organizației că da, se poate să folosim AI, ne ajută în XYZ și oamenii nu își pierd jobul, ci și îmbunătățesc, până la urmă, calitatea muncii pentru că folosesc un instrument nou. Da. Și cred că aș mai adăuga ceva aici. Uite, în timp ce te ascultam, mai aveam o idee și anume să ai tu autonomia și să ai tu frâiele destinului tău, nu? Ca angajat. Dacă ceea ce faci este să aștepți să ți se spună cum se va folosi tehnologia pentru jobul tău, pentru viitorul tău job și pentru viitorul companiei, atunci poate că îți va fi mai greu să decizi de unul singur că poate tu pentru rolul tău ai alte idei și deja ai început să-l folosești și îl folosești în niște feluri în care deja ai văzut beneficiile și deja faci lucrurile altfel. Cred că e importantă și partea asta, da? De a îți creiona singur viitorul, ca să zic așa, da? Să vii tu în întâmpinarea lui și poate, da, chiar să fii realist în legătură cu anumite aspecte ale jobului tău și să spui, pentru că eu tot timpul am credința asta că suntem într-un business și business-ul are niște scopuri destul de precise, care în general sunt în legătură cu misiunea companiei, faptul de a avea profit. Deci nu se pot exclude, nu putem să facem un business care el este extraordinar, dar nu reușește să facă niciun ban. Și atunci și oamenii care lucrează în companie trebuie să-și asume această misiune plus partea de business, da? De profit, de clienți, de mai puțin churn și așa mai departe. Și atunci, dacă tu te uiți cu realist la jobul tău și poți tu, și ar trebui să poți tu însăți sau tu însuți să-ți spui, uite, ok, aici ar putea să mă ajute și ar fi chiar o idee foarte bună să mă ajute aici, atunci cu atât mai mult lucrurile vor deveni mai ușoare. Rezistența nu poate să amâne, poate să te păcălească, poate să te ajute, poate să crezi că nefiind în controlul tău nu aveai ce să faci, dar nu cred că poate să oprească progresul tehnologic și nici schimbările. Nu o perioadă foarte lungă de timp. Și o ultimă întrebare. AI, inovare și învățare. Ce au aceste trei elemente în comun? Sunt ele strâns legate? În ce fel le vezi conectate? Cred că tot ce am vorbit astăzi conectează. Le leagă. Le leagă, da. Uite, încerc așa cum le văd. În primul rând, ce mi se pare că s-a întâmplat acum și ceea ce ți s-a întâmplat și ție și îmi confirmă este că aducerea inteligenței artificiale mai aproape de fiecare om a făcut ca, cel puțin cei care erau curioși în legătură cu tehnologia, să aibă, deși pare ciudat, mai multă autonomie și mai multă încredere sau un partener, da? Îi zic un sparring partner, cu care să converseze și cu care să instant, da? Cu acces imediat, cu care să poată să converseze și să-și răspundă la unele întrebări pe care poate înainte nu aveau cui să le pună. Exact. Da, ai în companie departamente diferite, oameni diferiți de la managerul tău la departament de HR și așa mai departe, unde pentru fiecare din poate dilemele sau curiozitățile, care nu erau neapărat administrative sau chestii foarte practice, trebuia să le discuți într-un anumit cadru. Da? Vorbim acum de un partener constant, cu acces imediat la el și aici vorbesc doar de omul de rând sau, mă rog, de angajat. Ai accesul ăsta și atunci, cumva, mie asta mi se pare că îți dă mai multă autonomie în legătură cu tine, cu jobul tău, cu ceea ce vrei să faci. Ai informație foarte multă, da? Și atunci poți alegi
cum vrei să ghidezi conversația asta. Acum, pornind de la aceste conversații și, bineînțeles, cu disclaimerul de rigoare că trebuie să fii conștient că AI poate să halucineze, că dacă nu are empatie, o mimează, dar nu e acolo și așa mai departe. Deci cu aceste lucruri în minte, în continuare mi se pare un partener grozav de conversație și de plecat pe niște subiecte pe care tu, în mod normal, ai fi căutat oameni din jur sau pe Google sau documente sau tratate sau tot felul de site-uri ca să afli informația asta. După care, când vine vorba de învățare, aș zice că, da, îți facilitează un pic învățarea, dar procesul de învățare se întâmplă tot la tine. Da, cu toții am citit sau am citit o carte pe diagonală sau am intrat într-un curs pe care l-am făcut pe diagonală. Noi două chiar aveam conversația mai devreme că dacă îți alegi, cum îți alegi să-l faci, așa îl și înțelegi. Deci nu schimbă cu nimic AI-ul. AI-ul nu poate să îți infuzeze în creier doar pentru că el e acolo, e rapid și îți dă răspunsurile, nu poate să ți le și te facă să le înveți mai repede. Deci procesul de învățare, dacă mă întreb pe mine, doar că e facilitat accesul la el, apropo de cum am început podcastul, și anume că acum e facilitat accesul la cursuri mult mai mult decât am democratizat cumva învățarea, dar ea se întâmplă tot acolo. Tot la tine, tot în felul tău, tot în felul în care îți place ție să înveți și tot e frustrant. Învățarea în continuare este și ușoară, dar uneori și frustrantă alte dăți. Iar dacă vorbim de inovare, aș zice că da, mă gândesc aici la toate riscurile astea de genul că poate AI îți dă informația prea ușor și asta nu te mai face să mai gândești tu critic și, într-adevăr, pot să văd și eu un pic de risc aici. Cred că felul în care putem să, nu știu cum să zic, să abordăm sau să rezolvăm lucrurile astea merge în două direcții. Pe de o parte, cred că trebuie să-i dăm și timp procesului ăstuia și să vedem exact care sunt pentru fiecare dintre noi și dacă suntem niște ființe raționale și cu ceva experiență în spate, trebuie să dăm timp și cumva să accelerăm procesul ăsta de observare a, ok, cum folosesc oamenii, da? Cred că putem să facem și asta. Cum folosesc oamenii, ce și-au de acolo și așa mai departe. Deci, clar e nevoie de timp ca să vedem cum îl folosim și să observăm. Nu putem să zicem acum, ok, clar, nu ar trebui să-l mai folosim, că uite, ne distorsionează gândirea, dar pe de altă parte, cred că trebuie să ne gândim și cât de mult, apropo de inovare, cât de multă creativitate putem să infuzăm. Și poate că asta ar fi o idee, cât de multă creativitate putem să infuzăm în viața noastră care să ne ajute în aspectul ăla. Da? Eu, de-a lungul timpului, am avut multe experiențe în afara jobului care mă făceau să-mi dau seama cum să rezolv niște probleme acolo sau experiențe în afara casei care mă făceau să fiu altfel. Deci nu cred că totul se rezumă la felul în care vorbim cu AI și de acolo ori ne crește sau ne scade creativitatea. Se rezumă la viața noastră în totalitatea ei. Și dacă folosim muzica, ca outlet creativ și scrierea și discuțiile cu alte persoane în continuare și dacă avem toate aceste experiențe, cred că putem foarte ușor să ne întoarcem acolo în AI și să zicem, ok, îți mulțumesc pentru informațiile astea și ești un partener foarte bun. Acum mă duc eu un pic să mă gândesc cum pot să folosesc ce mi-ai dat tu și cu ceea ce simt și cred eu. Poate chiar o să creeze un contrast foarte, foarte bun între ce găsim acolo online și ce găsim aici fizic la noi. Mm-hmm. Chiar avem și am încercat să utilizăm inteligența artificială în procesele de creativitate. Am lucrat cu câteva echipe și am folosit un instrument de inteligență artificială care a venit cu idei. Nu a venit cu idei mai bune sau mai creative decât au putut să genereze oamenii, a venit însă cu ideile mai bine structurate. Și atunci, cumva, concluzia a fost că poate să ajute în generarea de idei, în sensul de a stimula, poate puțin, modul în care oamenii se uită la problemă, dar, până la urmă, ideea creativă sau conceptul, cum iese el de acolo, este tot rezultatul gândirii omului. AI-ul te poate ajuta să-l formulezi mai bine, să-l faci mai structurat, poate să te uiți la lucruri într-un mod în care nu te-ai gândit.
Eu nu am simțit până acum că, cel puțin la nivel de creativitate, AI-ul este un inamic, este doar un partener care te ajută să vii cu idei mai originale și să le structurezi mai bine. Da. Îți facilitează, să zicem, uneori, drumul către niște idei sau niște soluții. Da. Deci, învățarea este absolut necesară pentru inovare. AI este o tehnologie care să ne ajute și care să stimuleze și învățarea și partea aceasta de inovare din organizații. Andreea, îți mulțumesc tare mult pentru timpul acordat. Cred foarte mult în misiunea ta și în misiunea UiPath și apreciez și salut inițiativa voastră de a ajuta organizații și oameni să-și crească competența de digitalizare și prin aceasta, bineînțeles, de transformare și de inovare. Te aștept oricând la un nou episod. Cu mare drag, revin. A fost foarte plăcută experiența și îți mulțumesc foarte mult că m-ai invitat.